Salutare, am revenit la să jucăm Tekken cu Cristi. Știți că în episodul trecut am făcut niște marble. Mori. Să mă comentați și ce să fac în episodul ăsta. Băgăm niște aer. Cât fac o lopată din iron. Să iau niște dort. Am nevoie pentru să mai fac platforma asta puțin mai mare. Așa. A fost de așa curios. Să văd cum se face ăla. Toate nu știi că nu o să fac doar în viața mea, că am bubute de mapa. Că nuc sau ce? Cred. Nu, Nova. The fuck is Nova? Să mă luăm niște dart. Să mâncăm. Deci voi pune puțină pauză până să nu fie așa plictisitor. Atât. Am revenit. Ce tare fază asta, cum se varte capul. Așa. Încă n-am terminat tot, dar am zis să începem. Să nu pierdem timpul la iurea. Deci mi se pare că ajunge locul acesta. Așa, marble. Să mă gândesc acum cum fac eu casa. Ar fi o idee șmecheră. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Așa. Ce facem? Nu așa de mic. Așa. Aici. Deci asta va fi un model. 2, 3.
Tot. Așa, acum punem aici sus. Așa. Deci, ce fac acoperișul și vă pun iar puțină pauză până termin acoperișul. Am făcut acoperișul, dar mai trebuie puțin marbar, dar nici n-am mai continuat. Voi mi lăsăm mai puțin marbar. Ce gaură am făcut aici? Nu vine să cred cum arată. Nu știu cât cabel mai am nevoie, de cabel, doamne, de marbar mai am nevoie. Are. Ce noroc am eu. 20, 21, da. Cred că mi-ajunge. Cred că da. Misiune bună. Da, am încercat să văd dacă mergem. Ca să arate bine. 1, 2, 3, 4. 4 bun. Perfect. Acum s-au dus niște nisip. Pe aici este nisip să fac și eu niște geamuri. Sunt curios, oare shaders modul merge pe Take-It? Nu știu, sunt curios. Cred că o să încerc. Să văd. De shaders mod. Oh, fuck. Stai așa. Ce-am făcut? Da. Voi pune geamul așa frumos. Voi nivela tot pe aici, frumos, frumos. Ferme pe acolo mai avem căul. Deci, vă mulțumesc că ați vizionat și acest episod și vă aștept la episodul următor din Să jucăm Take-It cu Cristi, așa că bye bye.